Da, acum, nu? Încă un pic și ne dăm cu schiul nautic. Da? Dar dați-vă și voi de acolo, poate cade. Dacă se rupe bucățica aia. Aici nu-i canal, nu vezi? O pocnit asfaltul. Dă-te leacă, dă-te! Dă-te că bulangiul ăsta. Nenorocitule. Da, mă! Dacă ai mai văzut așa ceva, o pocnit asfaltul, bă, tu ești nebun? S-o spart asfaltul, frate. Cum n-ai văzut? Cum n-ai văzut, dar acum ce? Nu, ăsta nu-i apă, nu-i... Dar de unde? De sub, din canal. Canale? Da, acolo e canal și s-o lăsa mai în jos. Acolo. Ia dă-te la o parte că... File să dracu placa. Vede așa. Băi, Vede cățel nebun. dacă e să lasi placa, numai să nu fie vreunul cu mașina, că... Băle, să duci în... Uite ia, uite, că și în capăt acolo unde e cățelul. Uite, vezi? Da, Uite și acolo. Așa, câte curge. Îți trei linii. Asta ajunge la știri, filmarea asta. Ce canale au făcut să dau, dar și zic și scuze, auzi, are lucrări. Ce lucrări, mă? Unde lucrări? Nu vezi? Lasă, frate, lucrările acolo. Aici e vorba că nu faci față canalizarea. Și uite, au început să iasă și pe lângă canalizare. S-au spart toate conductele, cred. Dar ce încolo, până Ha? mai. Iarăși? De ce? Atâta e apa pe Îți filmez acum, frate. Atâta. Da, și o plouă. Și o plouă. Încolo, la urmă. Bagă fluide. Vin și eu sau? Ai țigără la bară? Nu știu, frate. Nu ești tu? Vorbește.